boxes in the middle. Around us, around those boxes are replicas, copies. So some pieces of swords, axes, maces, you will see everything. Maybe you saw that person over there on your right side. Don't worry, he's not alive. That is the worst person in the history of this area. I told you when Duke of the Forces Jeremiah sold this area for 12,000 golden coins or ducats, he came back to the forces summer and he's just standing there. He's not alive, of course. Okay. You can take a picture everywhere later. Just to show you this. Just a second. Cannon Tower, unfortunately, you will visit only upper part, the smallest one in the water, because the level of the water was over there before hydrological power plant or dam. When the dam was finished in the 1970s, level of the water raised about 10 meters and Cannon Tower was flooded. Today, level of the water is a little bit higher than the first floor. Also, how this fortress looks in the 1960s. The palace where we are right now currently is pretty new, as I mentioned. You can see only one small original wall of the palace, and that original wall is in this wall in front of you, actually. This part until the old toilet over here. We found a lot of toilets and fireplaces during the excavations because today no, please. Actually, we found more than 20, I think, toilets and a lot of fireplaces. Soldiers used to live inside. About 300 soldiers were inside in a moment. I mentioned outside they had a village with about 150 houses, but we don't have a real number of inhabitants outside. And when level of the water raised after 1970s, so one picture before, when the road used to pass through the fortress. Look at this. Also 1960s period, level of the water still lower, and motorway through the fortress. You can see one bus, another one, some cars. They had a gas station, if you remember, if you pass through. A new tunnel goes through the hill today. Why should the tourists come here and visit this place? Why is it so special for the ones who come here? So first, this fortress is very special because of the very big history, but also one military fortification which had a lot of battles in the medieval time stayed unconquerable till today. This fortress was given as a gift, peaceful for money, agreements, but with the battles never. So if you want to conquer this fortress, you just need to come here. When it comes to visiting the place, what are the main things that you should see when you come here? You will see a lot of historical exhibitions, movies, our stories, like tour guide stories, and a lot of content. Falconers, also in the weekend days we have our friends falconers here, Robin Hood or archery if you want to try, something like that. Okay, and what about the towers or the places that you can actually see and walk up there, maybe? Fortress has 4 zones for our visitors. Basic one is the green area, and the biggest one where is content. We have +3 hiking trails, hiking zones. That means slippery rocks, chains, cliffs, very hard zones. You need to be in a special shoes, without dresses, I mean for ladies, so pants, and you need to sign a statement that you go on your own risk. Thank you so much. You're welcome.
bună ziua toți! Suntem la vaporul Aquastar Maxim, la Dunăre, margine din Serbia și România. Sperăm toți turiști să vină la noi să vadă cât frumos este în clisura Dunării. Spuneți-ne despre acest vapor, care e capacitatea, ce excursii faceți? Vaporul nostru este de capacitate 70 de pasageri. Noi facem mai multe excursie, mai multe mode de excursie cu vaporul nostru. Excursie care durează 10 ore. Plecăm din Belgrad tot până la Techia. Partea noastră, partea România, Orșova, spre Orșova e Techia. Facem excursie care durează 2 ore, cum se spune, cazanele, clisura cazanele. Putem să facem și excursie cu plecare de la fortificația Golubac, cum spuneți, da? Din Golubac până Techia. Aia e tot. Da, noi suntem cu hotelul Aquastar Danube în Kladovo. Hotelul e cu 4 stele, suntem la granița cu România, avem turiști din România și mai vă invităm să veniți la noi. Anul, cum se spune, 2027, sperăm că facem și un hotel la Golubac. Ar să fie primul hotel Ramada în Serbia. Manastir je bio muški manastir. În toată istoria lui, mănăstirea a fost o mănăstire de bărbați. Samo u periodu od 1972 do 1992 je bio ženski manastir. Doar în perioada 1972 până în 1992 a fost și mănăstire de femei. Manastir Bukovo, to jest manastirska crkva,
Ovo što vidite, znači ovde, je oslikana u periodu 1902. godine freske koje se sada vide trenutno na zidovima. Fresele care le vedeți acum pe pereți sunt undeva în 1902 desenate. Ova u krugu presvetla Bogorodica, ona dotira iz 17. veka. Iar Sfânta e din secolul XIX, cea rotundă. Da. Acesta este din 2017 făcută. Mi za sebe kažemo da smo jedna mlada vinarija, tek još malo, da kažemo, u usponu. Se consideră că sunt o vinărie la început, abia mai au de crescut. Ovako, što se tiče samog vinograda, mi imamo vinogori na 3 pozicije. Ei au viile așezate în 3 poziții, în 3 locuri. Sve su smeštene ovde u Negotinskoj krajini. Toate sunt în această zonă, Negotin. Ukupno otprilike 30 hektara. În jur de 30 de hectare. Ovo što možete da vidite ispred kada ste dolazili, to je svega nekih 5-6 hektara. Ceea ce am văzut noi acum când am venit e undeva 5-6 hectare doar. Čisto vizualno da se predstavi sama vinarija. Cât să vedem efectiv viile, să nu spunem că nu există. Glavna vinogorja su nam u Mihajlovcu i u Tamniču. Viile principale sunt în Mihalova și în Târnăvici. Da, de ono, kako da kažem, gde su nam glavne sorte grošća. Unde sunt sorturile principale de struguri din care produc ei vinul. Eto, što se tiče Negotinske krajine, Negotinska krajina se vodi kao grad sa najviše sunčanih dana tokom čitave godine. Zona aceasta de Negotin se spune că are cel mai multe zile de soare pe an. Toga pospešuje sam uzgoj tih crvenih sorti grožđa. Ceea ce ajută foarte mult la soiul roșu special. Se întâmplă aici? De ce le restaurează în felul ăsta și ce se întâmplă aici în satul ăsta? Trebuie să le restaurezi într-un anumit fel pentru că este pe gradul întâi de protejare, ceea ce înseamnă cel mai înalt, local vorbind, și atunci trebuie să facă restaurările într-un anumit fel. Ciripa de pe casă trebuie să fie ovală, trebuie să arate în felul acesta sau cum arată aceea acolo. Nu este voie ciripă dreaptă cum sunt aici și nu sunt permise nici dudele de scurgere a apei de ploaie. Și nici ciment nu este permis, doar cărămidă. Ce adăpostesc aceste încăperi, aceste case? Încăperile jos au niște pivnițe foarte, foarte adânci, cu niște pereți foarte groși, care păstrează o temperatură ideală pentru păstrarea vinului. Am înțeles. Și vinul de unde vine? E produs de localnici? Vinul este categoric produs de localnici, este urcat de fapt de localnici din sat, urcat sus, aici se prepară vinul după care îl depozitează. Ei se pregătesc, înțeleg, pentru a lua titlul de monument UNESCO. Din 2010 sunt înscriși pe listă pentru titlul UNESCO, urmează să-l primească, speră ei, în câțiva ani. Mai trebuie renovate câteva case, trebuie să mai răsară câteva care sunt cumpărate, dar sunt doar ruine și probabil că după ce va fi proiectul terminat vor fi acceptați și acreditați de UNESCO.
Oamenii pot să vină să deguste, să cumpere vin de aici? Oamenii pot veni, pot degusta, este și un restaurant jos unde se poate servi o masă tradițională și așa, și se poate cumpăra și vinul, este îmbuteliat, din ce am înțeles, este îmbuteliat în sticle de sticlă, la 0,75 și cam așa îl scot la vânzare. Care e vinul specific al zonei aici? Sunt două vinuri, vinul roșu, Cabernet, și vinul alb Riesling. Cum se cheamă zona în general, cum e cunoscută? Rajačke pivnice. Rajačke pivnice. Cineva. Najbitnije za vino je bilo da sud bude čist. Burići su se iznosili napolje, a bačva je velika, ne može da se iznese napolje. I onda su napravljena ova vratanca kroz koja se ulazilo i tako se prala bačva i onda je dalje išlo vino. Deci ăsta se scoate butoiul și scotea afară, se băga apă în el, intra cineva înăuntru, că de aia trebuia să fii foarte atlet ca să poți să încăpea pe acea ușiță și înăuntru se spală butoiul. Atunci se spală butoiul, după care îl reintroduc înăuntru pentru ca să bage celălalt vin care va fi făcut. Vă du-te de aici. Oh my God! Thank you.